făcut pauză ca să mănânc un măr și cu ocazia asta testez GPS-ul. În primul rând, semnal de la RTS nu există, deci aici nu am semnal la telefon. Nu merge deloc. Iar harta cu GPS face efort în momentul ăsta, tot încearcă. Deci, current location is unknown, building a tunnel, continue. Și tot stă așa, am terminat de mâncat mărul și n-a reușit să funcționeze nici GPS. Da. Foarte interesant. O să opresc înregistrarea și... Hai că s-a pus pe 3G telefon în momentul ăsta. Foarte interesant. Păi acum poate dacă pun ăsta pe setări cu location mod high accuracy, să vedem. Da, iar nu e semnal la telefon. Încerc degeaba. Da. Îl opresc și mă plimb după băiatul ăsta care a fugit acum pe lângă mine.